joacă o pastă. Juniorul cel mai mare al lui Adrian Marțian se află într-o relație cu mama copiilor și în plus el îl acuză pe tatăl lui că mama copiilor s-a despărțit de el pentru că domnul Marțian ar fi intrat într-o relație amoroasă cu sora mamei copiilor. Joacă pasta, că eu am o relație cu mama copiilor. Vă salut! Hai să o jucăm și pasta. Domnul Cristi Brancu de la Agentul VIP, nu știu dacă se mai numește așa, da, exclusiv VIP se numește acum, pe postul Prima TV. Fiind un prieten de-a tatălui meu, s-a băgat și el în seamă, comentând, bineînțeles, pe baza unor informații primite tot de la tatăl meu, care sunt niște vrăjeli, niște minciuni, niște invenții, și zicea că eu am o relație cu mama copiilor. Eu știu că la momentul în care tu faci niște afirmații publice, ai avea normal 3 surse din care se confirmă informația. Nu știu care sunt 3 surse ale domnului Cristi Brancu, pentru că așa ar face orice ziarist sau om de presă sau cum vreți voi să-i ziceți, om de televiziune care vrea să ofere o informație adevărată, dar eu cred că s-a bazat doar pe ceea ce a zis tatăl meu. Și tocmai pentru că am vrut să am un drept la replică, îi comentasem domnului Cristi Brancu și i-am zis așa, o să vă las comentul să-l vedeți pe ecran. I-am zis așa, în comentariu de la emisiunea de pe YouTube, postată ulterior după ce a fost difuzată la televizor. Bineînțeles, au trecut de când am scris eu comentariul ăsta 2 săptămâni, că YouTube-ul ține evidența. Și nu am primit nici măcar un răspuns într-un comentariu pe YouTube, dar aminte un răspuns sau un drept la replică pe altă cale. Așadar, mă văd îndreptățit să fac vlogul ăsta, să-i răspund domnului Cristi Brancu. Nu am avut, nu o să am și nu am nicio intenție, nici unul, nici altul din partea asta, eu sau Adriana, să avem vreun alt fel de relație. Fiecare are viața lui personală. Am intervenit pentru a aduce în față ceea ce știam despre tatăl meu. Și, după cum ați văzut, am pus o grămadă de dovezi. Eu am foarte multe filmulețe. O să vă las așa un șir de videouri pe care eu le am, probe folosite împotriva tatălui meu, obținute de mine, prin care s-a dovedit cum el alienează copiii parental, cum el îi învață ce să spună, cum el a făcut tot filmul ăsta în care el e actorul principal și el se vede un fel de personaj din Taken. I-a răpit copiii, el merge și recuperează, el face absolut tot. Bineînțeles, chiar el a făcut absolut tot. El a făcut și răpirea, el e și regizor și actor, e și personajul principal care ar trebui să ajungă până la urmă și un pic la pușcărie. Dar astea fiind zise, vreau să vă pun informațiile disponibile pe care eu le am și bineînțeles că eu zic adevărul și să comentăm ce mai zic aici domnii din emisiune. Cu privire la relațiile între ei, atâta timp cât nu fac parte din familie, dacă nu se ajunge la incest sau faze de genul ăsta, adică nu sunt pe aceeași ramură a familiei, dacă sunt persoane care, să zicem, este și cu tatăl și cu mamă, dar nu are legătură, că nu e din aceeași familie, legea nu ți interzice. Sunt mai multe cazuri, au fost mai multe cazuri. Eu am spus doar de dragul poveștii, că este ceva fabulos, n-am mai văzut așa ceva. Autorii de telenovele sunt multe în urmă. Deci acum eu nu-mi permit. Păi, n-ai văzut așa ceva pentru că nu există și de dragul poveștii ai făcut niște afirmații doar pentru ați face un pic de notorietate sau pentru a ajuta pe tatăl meu că sunteți prieteni. Ok, eu înțeleg chestia asta, dar ești penibil în situația asta, ești efectiv penibil, comentezi niște lucruri, de ce nu m-ai întrebat și pe mine? Poate îți răspundeam, poate îți ziceam, poate te lămuream, poate aveam dovezi. Tu pe ce bază preiei informațiile lui taică meu ca fiind adevărate? Te-ai gândit la aspectul ăsta? Te-ai gândit că poate ies și vorbesc și eu? Vezi, lucrurile astea o să te afecteze în credibilitatea ta de om, de persoană publică, de jurnalist sau de ce emisiune de râs faci tu acolo. Ce fac eu nu-i pamflet, zic adevărul. Autorii de telenovele sunt multe în urmă. Deci acum eu nu-mi permit să discut, adică pot să discut, dar juridic asta nu are nicio Așa este. Vorbesc cu Catinca asta. Spune-mi din punct de vedere juridic. Asta Catinca poate să comenteze. Bine, pot să comentez și eu, dar nu are din punct de vedere juridic nicio forță. 2. Totuși, tânărul respectiv, am văzut și eu, a zis, domne, am probe, am asta, vi le arăt, a trimis filmulețe la televiziune, a vorbit, are un discurs clar, concis, adică omul nu jonglează, se vede lucrul ăsta. Bun, ne-am lămurit cu aspectele astea. Hai să vedem mai departe
în altă ediție cu domnul Cristi Brancu, când domnul avocat Cuculis comentează pe baza subiectului. Hai să ne distrăm puțin cu povestea asta cu domnul Marțian, care așa toată lumea știa pe surse, cum și-a înscenat el, cum a făcut, adică a fost reținut, dar nu s-a dat arest preventiv, a fost eliberat pentru lipsă de probe. Ce ne facem, fetelor? Cum e treaba, domnul Cuculis? Să discutăm despre... Da, dau și eu un răspuns la fetele astea două din platou, la Zara și la domnul fetiță ăsta, la Brancu, Cristi Brancu. Vă dau și eu un răspuns oficial pentru că nu mi-ați dat dreptul la replică, deși v-am scris comentariul pe YouTube, așa că fetelor, ia luați aminte ce vă zic eu aici și cum vă explic. Din punctul meu de vedere, omul este un manipulator, un om care își alienează parental copilul împotriva mamei și face tot felul de gesturi de genul acesta, că a dat declarații care teoretic ar fi indus în eroare organele judiciare. Putem să spunem că a fost instigator la trecerea frontierei în mod fraudulos cu acei copii. Încălcarea ordinului de protecție. Și nu în ultimul rând această încălcare a măsurilor dispuse cu privire la minori, adică el are o hotărâre judecătorească de anul acesta definitivă prin care se arată că avea obligația ca să ducă copiii practic în Spania, lucru pe care nu l-a făcut. Tot amalgamul acesta, procurorii se pare că n-au reușit să dovedească mare lucru. Eu îmi mențin părerea și așa o să rămână până la capăt. Omul nu are ce căuta liber pe străzi, omul și-a înscenat practic toate lucrurile astea. V-a explicat foarte clar o persoană avizată. Hai să nu zicem că eu sunt subiectiv, eu sunt o persoană subiectivă și că am fost implicat emoțional în toată chestia asta. Domnul avocat a văzut niște probe, a văzut niște filmulețe pe care tot taică mi le-a prezentat și fiți atenți, o remarcă foarte importantă pe care o face domnul Cuculis în emisiunea fetiței asta, Cristi Brancu. Luați aminte la ceea ce vă spune domnul avocat Cuculis în declarația lui acum. Dovada cea mai bună este următorul raționament. Cum se poate gândi cineva rezonabil că niște răpitori puși de către mamă, așa cum a spus el, fac o filmare unde ei spun, domne, noi vrem la tată, iar acea filmare care teoretic ar trebui să fie protejată nici de cum să ajungă în spațiul public, ajunge pe mâna lui Marțian, care o dă mai departe poliției și presei. Adică este la mintea cocoșului, este o prezumție judiciară asta, nici măcar nu-ți trebuie o altă probă. Băi, v-am zis și vă aduc și dovezi până în punctul ăsta că taică meu a făcut absolut tot teatru, el i-a alienat parental pe copii, el i-a învățat ce să spună, ce vreți mai mult decât atât. Voi luați în considerare niște declarații de la niște papagali în loc să luați mie că sunt copilul lui și să luați în considerare și să faceți public informațiile pe care eu vi le dau cu dovezi irefutabile, filmate de către mine. Care, într-o situație absolut nebunească, aflăm că este acum în relație cu băiatul lui, exact. Iar Marțian pare să că a avut o relație cu sora ei. Da, deci ceva, da. Încurcate scăile Domnului, încălcite scăile Domnului. Astea nu sunt încălcite, astea prea mult încălcite. Puțin împuțite chiar așa. Da. Bă, pe bune, voi doi vorbiți prostii și voi doi sunteți împuțiți, dar mă uit acum că v-am scris comentarii și nu a răspuns nimeni și nu e nicio problemă. Fac eu video ăsta ca răspuns. Bă, Zara, hai că eu te știu de pe MTV și sincer îmi erai simpatic, te urmăream de mult când eram eu copil și lucrai la MTV sau ce făceai. Dar pe bune să te bagi în seamă, efectiv, doar a comenta aiurea. Bă, sunteți acolo 3 persoane în platou, da? Că a patra care a afișată îi taică meu. Ai și avocatul Cuculis. 2 persoane comentați ca 2 papagali, fără să mă sunați să mă întrebați. Băi, ai o relație cu mama copiilor? Ce s-a întâmplat? Poți să ne dai detalii? Poți să susții punctul de vedere? Că taică face niște declarații efectiv halucinante. Nu știu pe ce substanțe îi taică meu, dar nu cred că e normal în primul rând. Bun, dar revin la ceea ce s-a povestit în emisiunea asta. Pe bune, acum reia aceeași prostie și o repete de fiecare dată în fiecare emisiune. Hai să vedem ce mai este. Ceva de genul. Bun, domnul Zara, aveți vreo părere în legătură cu această situație? Cazul a captat atenția întregii opinii publice, într-adevăr. A ținut prima pagină pe fiecare post de știri din întreaga țară. Acum, povestea e alta, întrebarea e alta. Din punctul meu de vedere... Ia și pentru domnul avocat, te rog frumos, zi. Autoritățile, în momentul în care el a ieșit din țară, la graniță,
Nu e verificat nimeni într-atât încât să vadă că se întâmplă lucruri, adică... Bă, Zara, ești pe lângă subiect total. Taică mi-a ieșit separat și eu pus pe alții sau pe altul să iasă cu copiii. Asta s-a lămurit. Hai să vedem altceva. Ei luat frumos din Spania și ai spus, gata, domne, eu de acum m-am făcut stăpân pe copii, pentru că teza asta a fost spusă de către el că acum, de dată recentă, nu de acum 2 ani de când se judecă cu mama copiilor. Cu soția, da. Se dovedește că acei copii sunt alienați parental, adică cineva le-a sădit acolo o travă, cât un pic, cât un pic, cât un pic. Da, domnul avocat, spune. Da, vedeți, aici domnul Cuculis a explicat foarte bine. Sunt niște situații pe care noi comentăm, dar adevărul este unul singur și a fost prezentat într-o rezoluție a unei instanțe în care s-a specificat exact aspectele astea. Copiii au fost alienați parental și nu de ieri, nu de azi, de 2 ani și jumătate aproximativ. Deci, când se vorbește despre alienare parentală, este ceva foarte grav, este un abuz psihologic, o formă de alterare a realității asupra mentalului copiilor și ei cred cu totul altceva. Nu știu cum să vă explic în termeni mai simpli, dar în România chestia asta e folosită destul de des pentru că oamenii trăiesc în 1907 și au impresia că lucrurile nu se verifică și că dacă zice un copil adevărat, bă, nu tot timpul ce zice un copil adevărat, poate să fie și învățat să zică. Explicați-mi și mie unde a fost mama, că n-am văzut-o deloc în nicio filmare. Am crezut că o să tabere pe graniță, am crezut că va fi și ea, adică omul stă la Simeria într-o rulotă, ea în fața rulotei. Corect. Acolo era cu o bună, eu nu prea înțeleg lucrurile astea. Mama niciun semn, adică... Poate îmi dai și mie o explicație logică la treaba asta. Explicația logică este că după 2 ani de procese te așteptai să-ți iei copiii înapoi și să-ți vezi de viața ta. Ai văzut? Băi, uite cum se exprimă un avocat și îți explică la fel ca la oameni cu intelectul sau IQ-ul foarte scăzut. Da, asta te așteptai după 2 ani jumate de procese în care te-ai luptat și ai făcut tot ceea ce ținea de tine pe cale legală să poți să-ți iei copiii. Ce ai fi vrut să facă? Să vină la televizor? Voi ce faceți? Voi faceți spectacol, voi faceți teatru. Nu ești lângă copiii tăi dacă ai dreptul? De exemplu? Adică ea, deși copiii nu vreau să vadă cu ea era putea să fie în casa alăturată, exact. Și să zică în fiecare zi, hai că vă iubește mama, hai că vă iubește mama. Băi, Cristi Brancu, că nu pot să mă adresez cu domnule la ce prostii vorbești. Hai să-ți explic. Băi, dacă stați să vorbiți în cunoștință de cauză, nu era nicio casă alăturată, toată proprietatea în care erau duși copiii erau efectiv a lui Dorin Ioan Ungur și era în stânga și în dreapta câmp. Unde se stea pe câmp? Pentru ce considerent? Hai că vă iubește mama, când copiii erau alienați parental și refuzau contactul cu mama. Dar mama a făcut foarte bine ceea ce a făcut și taică meu ca un om deștept a încercat să scoată copiii din țară, să facă el teatru și a fost prins. Am fost eu cu Adriana exact la Simeria, dar era pe proprietatea lui Dorin Ioan Ungur și noi, nefiind oamenii ăștia fără caracter, știi, și fără obraz, care fac țiganeadă și fac tam-tam și fac scandal, am mers și am încercat să surprindem cu o dronă faptul că taică-miu nu respecta ordinul de protecție și că se apropia de copii. Îi văd pe copii, stai că trec din camera în alta. Acum mai iasă tata, nu mai trebuie să tata în casă. Deci uite-te că au fost la copii în casă. Neapărat hai să ridic într-o dată, dă repede drona. Cu toate, nu mai repet, copiii trebuiau să fie încredințați mamei în termen de 5 ore de când s-a dat sentința. Dar tu asta nu spui, tu vorbești prostii, crezând că taică-miu te-a informat corect. Și mama ce ar fi trebuit să facă? Să facă circ la televizor? Nu asta ar fi ajutat-o. A ajutat-o exact toate aspectele pe care le-a făcut pe cale legală. Și am venit eu și am ieșit public și am prezentat eu situația și vă prezint eu adevărul și cu mai mult decât atât, eu am avut toate dovezile. Eu am fost în casa tatălui meu și am obținut filmări care îl incriminau și în care se vedea cum îi aliena pe copii și cum le învăța ce să zică. Mama a avut toate hotărârile judecătorești. Ce vrei mai mult de atâta? Să facă tam-tam, faci tu destul și pentru ea. Bun, 2 instanțe definitiv că trebuie să întoarcă. Bine, tu vorbești cu deciziile definitive. Eu spun uman așa, frate, e copil. Băi, uman îți spun și eu, vorbești prostii, frate. Frate, trezește-te la realitate, că ceea ce vorbești tu sunt prostii învățate, ca și copiii ăia. Frate, e copilul mamă. 3, ai tăbărât acolo, sunt sânge din sângele tău, ce iubești mai mult? Instinctul de mamă trebuie să-și pună cuvântul, indiferent. Poate mi explică și mie cineva. Bă, Zara, eu am impresia că tu ești pe invers, nu? Ce tot înduci tu de instinctul de mamă? Sau
Poate greșesc, bravo ție dacă ești, nu mă deranjează. Dar vorbești iară prostii în necunoștință de cauză. Ideea e în felul următor. Nu avea mama ce să caute să facă spectacol numai ca să o dați voi la televizor. Ei, dați acum la televizor ceea ce vă povestesc eu și dovezile pe care vi le pun. Că astea sunt lucrurile adevărate care trebuie să se facă public, nu aberațiile care le povestiți voi. Cineva de ce nu era acolo? Ce a spus doamna Intotero? Dom'le, mama nu prea vine. Ăsta îl bănuim, dar mama de ce nu vine? Atenție cu instinctul de mamă. Haideți să vă potolesc și cu instinctul de mamă. Vă aduceți aminte de cazul Anița Condescu? Ia zi, care era? Că nu mai știu acum. Nici eu nu știu. Doamna, că fata fostului patron de la Pandurii Târgu Jiu, care a venit pe aici prin București, că, mă rog, îi luase copilul și când s-a dus să-i bată la ușă soțului, soțul a sunat la poliție și a primit un mare ordin de protecție, că ce căuta să-și caute copilul în fața ușii lui bărbasul? Acum aici nu prea era chiar aceeași situație. Băi nu, că era mai grav. Că nici măcar nu era pe proprietatea lui, taică-mi era la un prieten și exact cum a zis domnul avocat, risca doar să aibă niște ordine de protecție, mama sau de restricție, să nu se apropie nici la cât putea să se apropie de copii pe drumul public. Adevărul e că voi vorbiți în necunoștință de cauză. Era decizie definitivă la Condescu? Păi era sigur că da, cum? Okay. Tot definitiv. Bă, știi cum e? Măcar trebuia să încerce doamna, nu vă supărați. Nu știu dacă a încercat sau nu, dar o să ne lămurim. Eu nu spun că... În cazul știi cum de față... Păi dacă nu știi de ce vorbești, Doamne. În cazul de față nimic. Spunea Adrian Păunescu o dată că l-am întrebat despre domnia sa și a zis: domnul Brâncu, n-am fost ușă de biserică, dar nici de bordel. Aș vrea să știu și eu aici care e ușă de biserică și care e de bordel. Gata! Păi hai că vă zic eu. Dați play la vlogul ăsta, dați play la vlogurile anterioare și o să înțelegeți. Așa voi vorbiți numai pe baza informațiilor date de taică-miu meu și nici măcar nu luați în considerare deciziile instanțelor. Bă, voi aveți impresia când se judecă un proces, vă credeți că astea se fac aiurea? Nu se fac aiurea ca voi la televizor să aveți impresia că știți mai bine. Astea se fac în baza unor considerente, în baza unor probe, în baza unor declarații, în baza, pot să fie și declarații mincinoase, se analizează și se vede cine are dreptate și cine nu. Nu așa pe povești cum faceți voi aici în emisiunea asta de 2 bani, exclusiv VIP. Comentați-mi dacă aveți întrebări, comentați-mi dacă aveți chestii care vă interesează, vă răspund. Dați-mi un like și distribuiți video-ul ăsta pentru că o să urmeze și alte vloguri foarte interesante. V-am pupat!